Salutare toată lumea, eu sunt Iani și astăzi vă face un nou episod cam mai micuț. Voi vă arăta Facebook-ul meu. Da, nu, să nu vede nimeni, să nu vede nimeni fotografiile mele. Fotografiile mele, da. Așteptăm aici să vă arate Facebook-ul meu. Da, mi-ngracă. Și voi o să vă dau și un link dacă vreți să-mi dați cerere de prieteni. Și da, ăsta sunt eu. Stai un minut. Copiaz. Și acum o să mă faceți prieteni și o să... Așa, înțelegeți. Da. Cum vedeți, am 149 de prieteni. Cheers. Bine. Nu mai contează, prieteni, aș vrea să intrați în clanul meu în Brawl Stars. Vă rog atât de mult, au intrat 2 abonați ai mei. Dacă sunteți niște mafioți adevărați, intrați în clan și o să câștigați 10 abonați de la mine. Cu acesta era episodul. Pa!